Bună ziua, dragi prieteni! Mă numesc Amelia Vasilov, am 23 de ani și locuiesc în orașul Haga, în Olanda. Mă bucur mult să vă știu aproape de a termina gimnaziul Grigore Vieru. Acum, părinții și profesorii voștri vă întreabă, probabil, așa cum mă întrebau și pe mine în 2009, ce vreți să faceți în viață? Cred că este o întrebare importantă, însă nu cred că puteți spune la ea fără a cunoaște mai întâi o gamă largă de posibile răspunsuri. De aceea, este esențial, consider eu, ca după gimnaziu să alegeți un mediu în care să fiți expuși la multe interese, unde să încercați multe lucruri noi și unde să cunoașteți oameni pasionați de diferite profesii. S-ar putea să fiți surprinși de ce interese și abilități răsar în voi atunci când sunteți într-un mediu propice. De exemplu, eu mi-am continuat studiile la un liceu în România, Colegiul Național Mihai Eminescu Iași. Urmând profilul bilingv engleză, am învățat foarte bine limba engleză, ceea ce mi-a creat posibilitatea de a-mi continua studiile la facultate peste hotare. Vedeți, facultatea în străinătate nu a fost ceva la care am visat dintotdeauna, nici măcar nu imaginam că ar fi posibil să fac așa ceva. Însă, cunoscând engleza, mi-am dat seama că pot deschide și eu această ușă. Tot în liceu m-am implicat în consiliile elevilor, ceea ce mi-a trezit interesul pentru o carieră în politică sau diplomație. De aceea am venit anume la Haga, un oraș cunoscut ca orașul păcii și justiției. În Haga sunt peste 180 de organizații internaționale, plus multe ambasade, multe ministere. Este un oraș extraordinar. De exemplu, aceasta este clădirea Parlamentului olandez, unde eu am făcut voluntariat pentru a câștiga experiență în domeniu. Aceasta este statuia lui Wilhelm al II-lea, care a luptat împotriva lui Napoleon, iar acestea sunt drapelele celor 7 provincii care au fondat țările de jos. Aici este universitatea mea, un loc uimitor, unde am studiat dezvoltarea internațională pentru 3 ani jumătate. Aici am realizat că încurajarea antreprenoriatului și a inovației reprezintă răspunsul la multe probleme ale societății. În același timp, mi-am dat seama că orașul Haga are un ecosistem de antreprenoriat în plină expansiune. De aceea, în loc să urmăresc diplomația sau politica, cum mi-am dorit când am ajuns aici, am intrat în lumea startup-urilor și am obținut un stagiu la o companie care susține și investește în afaceri mici cu un alt potențial inovator. Viața vă poate inspira să mergeți pe căi pe care nu vă puteți imagina acum, la vârsta de 15-16 ani. Dar trebuie să fiți aproape de sursele de inspirație. Mergeți la un liceu bun, într-un oraș fain, faceți voluntariat pentru o organizație, alăturați-vă unui grup de programatori sau începeți o afacere. Faceți ceva pentru a vă extinde orizonturile, pentru că dacă nu vă extindeți orizonturile acum, opțiunile voastre de viață vor rămâne limitate. Mai sunt 2 lucruri pe care vreau să vi le spun. În primul rând, este foarte greu să mergi pe o cale în viață diferită de a părinților, să spunem. Aici, în Olanda, cheltuielile mele au fost foarte mari, însă sunt mândră să spun că în ultimii 3 ani le-am plătit pe deplin, fără a avea nevoie de ajutorul părinților mei. De când am venit aici, am lucrat în restaurante, toate verele și aproape în fiecare weekend în timpul universității, când poate alți studenți se distrau sau călătoreau. Este foarte greu, dar merită. În al doilea rând, vreau să spun că e posibil să nu aveți niciodată un răspuns concret și sigur la întrebarea ce vrei să faci cu viața ta. La cei 23 de ani ai mei, nu cred că pot răspunde la această întrebare. Dar atâta timp cât luptați pentru a ajunge în medii care vă pot inspira, și atâta timp cât depuneți efort continuu pentru a stoarce tot ce e mai bun din aceste medii, viața vă duce acolo unde vreți să mergeți. Sper că v-au plăcut imaginile din Haga și vă doresc mult succes la examene!